Vrei o rețetă pentru înțărcare ușoară? Dragile mele, înțărcarea este unul dintre acele momente care aduc atâta neliniște în inima mamelor care alăptează. Și vă spun asta din experiență, pentru că am fost acolo, atât ca mamă, cât și ca martor al poveștilor multor mămici. Ce am descoperit este că acest proces poate fi unul incredibil de natural și senin. Cum? Totul începe cu încrederea în înțelepciunea interioară a ta și a copilului tău. Când prima mea fetiță avea 1 an și 10 luni, o mai alăptam o dată pe zi seara, într-un loc stabilit. După ce termina, mergeam împreună în camera ei până adormea. Într-o seară, în timp ce o alăptam, mi-a venit în minte că ar putea fi pregătită pentru următoarea etapă. I-am spus că laptele meu se pregătește pentru bebelușul din burtică, eram însărcinată atunci, că ea deja mănâncă mâncare, deci e pregătită să renunțe la supt. Și a continuat masa, apoi am condus-o la somn. În seara următoare m-am așezat din nou în locul de alăptare, dar nu m-am deschiat la cămașă. Ea aștepta. Văzând asta, am întrebat-o dacă vrea să mergem la nani. A spus da. Și așa s-a încheiat alăptarea cu un consens total. Au mai urmat încă 6 copii și toate înțărcările au fost cu liniște și pace. Ai încredere în copilul tău. Are toate resursele să parcurgă cu bine etapele de dezvoltare care îi stau înainte. Nu are nevoie să-l scapi de ele, ci să-l însoțești cu încredere să treacă prin ele. Atunci când ceva dinăuntrul tău îți șoptește că e timpul. Urmărește-mă dacă vrei să-ți pregătești copilul pentru viață.